Bun găsit la Recrutat în Constanța. Astăzi vorbim despre povestea de succes a unor tineri antreprenori. Vorbim despre curajul de a întreprinde o afacere, de a avea îndrăzneala într-o economie destul de instabilă, să se întoarcă din străinătate și să investească într-o mică afacere. Veți vedea despre ce este vorba. Alături de mine sunt Alina Tatosian și Cosmin Tatosian, tineri antreprenori care au o poveste foarte interesantă. Veți descoperi pe parcursul celor 30 de minute despre ce este vorba. În primul rând, aș vrea să subliniem câteva aspecte foarte interesante din viața voastră. Faptul că voi practic v-ați cunoscut în maternitate. Voi ați stat în aceeași maternitate. Încă din fragedă pruncie. E un lucru important ăsta. Da, în primul rând, ați descoperit pe parcurs după aceea. Bună dimineața, mulțumim pentru invitație. Da, povestea începe într-adevăr în urmă cu 28 de ani. Nu ne amintim foarte mult din acel moment. Evident. Însă atunci începe. S-au născut 3 băieți și o singură fată, Alina. Mamele noastre au avut un oarecare contact, o relație de amiciție, iar puțin mai târziu noi am aflat că am fost născuți în aceea zi și de acolo s-a dezvoltat încet povestea noastră. Da, ambii am studiat la Liceul de Artă încă din clasa 5-a, iar la liceu s-a nimerit să fim și împreună în aceeași clasă și prin clasa 10-a a început povestea noastră. Da. Confirmarea unui destin care v-a unit pe tot parcursul vieții și care continuă și în viața profesională, pentru că sunteți tineri antreprenori, ați îndrăznit să plecați peste hotare și să veniți de acolo cu viziuni noi care să le implementați la noi în țară. Iarăși o realizare, faptul că n-ați rămas acolo. Povestiți-ne cum a început totul și de unde v-a venit ideea afacerii pe care o aveți în acest moment. Și e momentul să spunem, vorbim despre o patiserie butic. Exact. Povestea a început în 2004, atunci când ne-am hotărât să aplicăm pentru o facultate în Finlanda. Am fost acceptați, am început un nou drum la acel moment. Am studiat o perioadă destul de îndelugată, am și muncit între timp, iar după 7 ani de Finlanda ne-am gândit foarte bine ce vrem să facem în continuare. Aveam practic 2 posibilități: să continuăm acolo, ceea ce ar fi fost până la urmă un proces destul de complex, chiar dacă din afară privit pare simplu. Ar fi implicat destul de multă ambiție pentru a găsi un loc de muncă acolo și timp până la urmă. Iar atunci am zis că, fiind tineri, putem să riscăm să venim în România. Și aș vrea să ne referim la momentul plecării. Cine a venit cu ideea, dumneavoastră sau soțul? În momentul în care v-ați hotărât să plecați în străinătate. El având o rudă în Finlanda, care ne-a ajutat pe parcurs. Și de acolo a pornit totul. Deci, a fost un imbold, să zicem. Da. Persoana respectivă cunoștea mediul, ne-a povestit de Finlanda și, până la urmă, neavând o perspectivă clară în România pentru ce vrem să studiem la facultate, am încercat. Ideea întoarcerii s-a conturat pe parcurs în perioada când erați acolo sau ați plecat cu gândul de a vă întoarce? Am plecat cu gândul de a ne întoarce, pentru că, sincer să fim, în Finlanda era foarte multă monotonie. Am zis că avem puțin nevoie de adrenalină și România este țara potrivită și avem un bagaj mare de răbdare. Străind printre ei, am învățat să fim mult mai răbdători. Să aduceți o viziune nouă în antreprenoriat. Împrumutând de acolo diferite concepte, nu numai în afaceri, dar și filozofii de viață, de ce nu? Spuneați despre stabilitate, care acolo v-a plictisit. Ați venit în România, unde lucrurile sunt cam incerte în toate domeniile și asta vă dă o motivație pentru a merge mai departe. Este un lucru aproape general la nivel de vestul și nordul Europei.
stabilitatea vine și cu acea monotonie. Fiind tineri, îți dorești oarecum să ieși să evadezi din monotonia respectivă și atunci alegi ceva mult mai exotic. Până la urmă, România reprezenta la momentul acela pentru noi, la momentul 2011 când ne-am întors, un oarecare aer exotic, având în vedere că 7 ani de zile am trăit acolo. Într-adevăr, noi veneam în vacanță în România, dar nu erai la fel de conectat ca și cum ai trăi în fiecare zi aici. Și, bineînțeles, am vrut să și demonstrăm că se poate și la noi, mai ales că sunt atâtea lucruri de schimbat și fiind tineri, de ce să nu profităm de situația aceasta? Exact, ne dorim în continuare schimbarea, adică vrem să pornim o schimbare, chiar dacă la un nivel mic, deocamdată, ne dorim să fim acei tineri care am pus până la urmă o cărămidă la acea schimbare pe care sperăm să o simțim la un moment dat. Da, ați terminat afaceri internaționale, v-ați căsătorit de Ziua Națională a României. Sunt legături care vă mențin împreună încă din maternitate, atât în viața personală cât și în viața profesională. Ideea acestei afaceri, de unde a apărut? Cu prăjiturile, cu biscuiții? Cine a venit cu ideea? În Finlanda, ca și hobby, ne plăcea să intrăm pe forumuri culinare, noi neștiind să ne pregătim de mâncare. Și atunci am început cu mâncarea și încet cu dulciurile și de acolo am dobândit pasiunea aceasta. Nu știați să gătiți? Deloc. La 19 ani când am plecat, vă dați seama că trăind în România, părinții îți asigură tot ce ai nevoie. Te protejează. Te protejează, da. Nu este ca Occidentul, unde tânărul este independent, oarecum independent încă de la o vârstă mai fragedă. 16-17 ani ei se apucă de muncă și atunci învață de toate, deci de foarte tineri. Pentru că se și rup de familie, da, bineînțeles. Încet. Viziunea e puțin diferită. Asta nu înseamnă că nu apreciem, dar sunt stiluri oarecum diametral opuse dacă stăm să comparăm cu România, unde copilul de cele mai multe ori e protejat câteodată chiar prea mult. Da. În momentul în care ați ajuns înapoi în România și ați pus bazele acestei afaceri, după ce ați învățat sigur de pe internet să vă pregătiți și de mâncare și nu numai, să vă pregătiți desertul, acum îl pregătiți și pentru alții, pentru că sunt ingrediente speciale pe care le folosiți atât la biscuiți cât și la celelalte prăjituri pe care le preparați în patiseria butic, pentru că nu e potrivit termenul de cofetărie, nu folosiți creme, folosiți concepte simple, dar foarte gustoase, din ce am înțeles. O să răpesc și eu un biscuit pe la sfârșitul emisiunii, deocamdată mai discutăm, că mă uit în permanență la cupola asta, care pare ca un zid între mână și biscuiții, care arată fantastic. Bun. În momentul în care v-ați întors, ați reușit să strângeți niște bani și ați pus bazele acestei afaceri. Cât de greu a fost în relația cu autoritățile, cu autorizație? Știm cu toții că este o întreagă filozofie să începi o afacere în România. Am vrea să demontăm niște mituri, sper să reușim. Sper să reușim, da, să ne reușească până la... să arătăm că se poate. Să ne reușească până la final. Deocamdată suntem doar la 5 luni și puțin de afacere. Însă până acum n-am întâmpinat din partea autorităților, că ați făcut o referire, în acest sens n-am întâmpinat nicio frână. Totul a decurs foarte normal, neașteptat de normal chiar și pentru noi. Într-adevăr, eram pregătiți de oarece opreliști, dar nu s-a întâmplat. Deci s-au mulat oarecum, dacă se poate spune, la genul de afacere pe care îl avem, și chiar și la abordarea noastră atunci când discutăm cu ei, direct cu ei. Ceea ce cred că ne-a ajutat foarte mult. Adică experiența din Finlanda până la urmă ne-a ajutat și în relația cu autoritățile, pentru că au învățat oarecum să facă diferența între un business foarte clasic și o abordare
tipică și abordarea noastră față de business. Cine a venit cu ideile, atât pentru biscuiți cât și pentru prăjituri, brioșe sau ce mai aveți dumneavoastră acolo? Deci, Cosmin, el a fost cu design-ul, el este, să zicem, designer. El este designer. Da, și eu sunt patiserul. Da, și am făcut prăjiturile, de fapt, care sunt preferatele lui. Sarcinile le-ați împărțit încă de la început? A fost așa o delimitare clară sau fiecare pur și simplu l-a ajutat pe celălalt? Cred că este task-ul până la urmă al oricărei echipe să-ți delimitezi foarte bine ce ai de făcut, pentru că atunci nu creezi o panică sau momente de neliniște în situațiile mai agitate. Eu, mare parte, sunt persoana care se descurcă în față, Alina este în spate, în bucătărie, avem un singur angajat care ne ajută. Da, important este să subliniem că voi faceți totul, sunteți exact. Da. și administratorii patiseriei butic, dar și cei care pun umărul în permanență de dimineața până seara pentru a ieși produsele pe care le vedeți în imagini și în direct în fața noastră pe masă. Suntem 7 zile din 7 disponibili la afacere. Clienții noștri fideli pot confirma acest lucru, pentru că de cele mai multe ori când vin ne regăsesc pe noi, adică nu e o chestie aranjată. Este complex, este dificil să muncești 7 zile din 7, dar pentru noi o reprezintă o satisfacție. Mai ales pentru că faceți enormă ceea ce vă place. Da. Și vreau să vă întreb, pentru că e o curiozitate, dacă reușiți de fiecare dată să, nu știu, e foarte curios faptul că vă mențineți o relație stabilă de atâta timp și dacă apar tensiuni, cum le gestionați? În momentul în care, nu știu, se aglomerează patiseria voastră butic și nu mai faceți față comenzilor, apar tensiuni, apar certuri. Am avut, dar nu tensiuni. Deci, cum v-am spus, trăind în Finlanda, am învățat să fim foarte calm și în orice situație ne descurcăm. Deci nu am avut nicio problemă până acum. Am avut, într-adevăr, momente aglomerate, spre exemplu, în micul nostru butic, mai ales în perioada de iarnă, când oamenii vin mai aproape, dar am gestionat fiecare situație cu brio. Nu s-a întâmplat, n-am avut niciodată un moment în care să spunem ok, nu mai putem, trebuie să facem ceva, trebuie să schimbăm ceva. Nu, ne-am descurcat, spunem noi, onorabil, având în vedere că n-aveam o experiență într-o bucătărie, într-un laborator, n-aveam experiență în bar, pentru că noi, pe lângă prăjiturile pe care le servim, avem și produse de bar, cafele, ceaiuri, sucuri, deci care vin să completeze. Exact, vin să completeze, da. Deserturile pe care le serviți. La ce sumă s-a ridicat investiția aproximativă? Știu că am discutat să nu dăm detalii, dar măcar dacă ne puteți spune investiție minimă, nu știu, un venit care în urma deplasării voastre din Finlanda a reușit să fie tot ce investit. vă putem spune în acest sens, fără să ajungem să intrăm foarte mult în detalii, este că poți să pornești un astfel de business cu bani puțini. Asta doar dacă ai o educație în ceea ce privește împărțirea banilor, pentru că ei trebuie să meargă în foarte multe direcții și înainte să începe afacerea, dar și după. Iar dacă înveți să-i drămuiești cum trebuie, atunci nu vei avea probleme să începi o astfel de afacere chiar și cu bani mai puțini. Da. Ce ingrediente folosiți? Pentru că vedem culori, vedem un aspect foarte tentant. Folosim unt, făina de cea mai bună calitate, deci totul este de calitate la noi. Pe asta și mizăm, chiar dacă producția este mai mică, totul este de calitate și încercăm să schimbăm și concepția din România, să mâncăm mai puțin, dar mai calitativ. Bun. Dacă ne uităm un pic la acești biscuiți pe care îi avem pe desk, vedem ciocolată din plin. Nu faceți economie deloc, același gramaj de fiecare dată? Și
Și vorbeam înainte de emisiune că a intrat cineva la dumneavoastră și a făcut o remarcă interesantă. O clientă fidelă care mi-a menționat la momentul respectiv că peste tot unde merge lucrurile devin mai mici oarecum și a observat faptul că biscuiții noștri rămân cu la fel de multă ciocolată, chiar mai multă decât la început. Și am zis că da, pentru că niciodată în businessul pe care l-am pornit nu vom face rabat aici. E ultimul lucru pe care poți să-l faci și atunci lovești direct în clienții care până la urmă te apreciază, te-au apreciat de la început, ți-au oferit încredere. Să începi să micșorezi înseamnă clar să nu-l mai respecti. Când nu-l mai respecti, afacerea nu mai are cum să funcționeze în aceleași limite cum a funcționat la început. Deci vrem să rămânem până la sfârșit foarte aproape de momentul de început, când oamenii au luat contact prima dată cu noi și au realizat că porțiile noastre sunt consistente și vor rămâne la fel. Și vor rămâne la fel, exact. Cât timp se prepară astfel de prăjituri, biscuiți? Biscuiții acestea durează 20 de minute la cuptor, la o temperatură mai înaltă. Dar avem și alte sortimente care necesită mai mult timp. Atât în preparare cât și în timpul efectiv de coace. Exact. Cum se descurcă angajatul pe care îl aveți? Bănuiesc că este foarte proaspăt recrutat. Angajatul a pornit cu noi încă de la început. Este o cunoștință de familie. Știam persoana respectivă, de aceea am și acordat încredere, iar până în acest moment nu ne-a dezamăgit și cu siguranță nu o va face nici în continuare, pentru că este o persoană care știe să muncească, care apreciază foarte mult dulciurile și chiar face acasă dulciuri și fiind o persoană, nefiind neapărat o persoană la fel de tânără ca și noi, are o altă viziune despre muncă și ne apreciază foarte mult pe noi ca tineri pentru ceea ce am făcut până la urmă. Da, și aș vrea să subliniez, doamna este o angajată, deci doamna face cât 3 angajați, muncește foarte mult și asta înseamnă fără pasiune, să ia pauze, asta înseamnă implicare, fără pauze, da. Și faptul că este o persoană din familie reprezintă un plus pentru că aveți încredere în Da, este foarte greu să găsești angajatul respectiv. Știm cu toții, cel puțin din ce am auzit și noi de aproape 2 ani de zile de când ne-am întors, este destul de dificil să găsești persoane loiale care să investească la fel de multă pasiune ca cei care au deschis business-ul. Iar în afară de pasiunea pentru gust și implicarea voastră în fabricarea acestor prăjituri, biscuiți și celelalte preparate, mai vedem în imagini, pentru că e o cascadă a gustului dulce acum în platou, sunt și idei care v-au folosit din străinătate la amenajarea localului, pentru că într-o rețetă a unei afaceri de succes sunt importante mai multe ingrediente, atât locul respectiv, zona, amenajarea, specificul și nu în ultimul rând gustul și aspectul. Cum ați amenajat spațiul în care se desfășoară acum activitatea voastră? Totul a fost foarte natural. Nimic n-a fost, spre surprinderea multora, gândit foarte mult. Lucrurile s-au combinat extrem de bine. Conceptul ne aparține integral, deci Bakery and Bits of Friendship este un concept pe care i-am dat naștere noi. Ce vrem să subliniem și e foarte important ca lumea să înțeleagă, Bits of Friendship, punem foarte mare accent pe acel Bits of Friendship, adică frânturi de prietenie. Da, e un concept mondial, dacă vrei, nu? Pentru că am văzut această idee undeva în Statele Unite, dacă nu mă înșel. Da, nu știu, n-am întâlnit-o neapărat ca să vă pot spune, însă ideea era că îl folosim, nu îl folosim pentru a completa numele firmei care este Doi, nu îl folosim pentru a completa, îl folosim pentru că el reprezintă extrem de bine businessul pe care îl facem. Adică noi clădim o prietenie cu clienții noștri. Nu rămânem doar la stadiu ai cumpărat produsul, ai mers acasă și la revedere. Ne continuăm relația și... Da, există câteva
aspecte, câteva lucruri legate de amenajarea originală a spațiului și am remarcat în imagini că ați folosit o veche valiză pe care ați transformat-o, un fotoliu, ceva de genul ăsta. Da, aceea a fost, un prieten al nostru a creat-o, noi am adaptat-o până la urmă pentru spațiul respectiv. Ea inițial avea o altă, cel puțin o altă culoare, a fost vopsită în așa fel încât să reprezinte spațiul nostru mult mai bine și am folosit sau sunt folosite destul de mult materiale reciclate. Tot conceptul a fost în așa fel încât să nu investești atât de mult în lucrurile în care nu este necesar să investești. Pentru că, într-adevăr, un astfel de business poți să-l faci cu foarte mulți bani sau poți să-l faci cu mai puțin, cu cât am reușit și noi, dar, din nou, trebuie să fii foarte atent la ceea ce folosești, pentru că e vital până la urmă. Dar, după cum v-am spus, elementele sunt alese în așa fel încât să reprezinte spațiul și conceptul nostru pe care ni l-am creionat încă dinainte de a deschide Ok, business-ul. vreau să discutăm acum și despre orele petrecute acolo. Am vorbit despre un program destul de încărcat, dar n-am nominalizat orele pe care le petreceți în bucătărie, să Da, spunem. de dimineață până seara, este foarte simplu. Pe program ce scrie la ușă? Pe program scrie 10:30, ora 19. Da. Da. În cursul săptămânii. Pentru că noi, pregătindu-le în fiecare zi proaspete, normal, în 2 oameni e ca și cum ai pregăti masa de Crăciun în fiecare zi. Și necesită un pic de E un muncă. efort. Aveți deschis și în weekend? Da, Și în este weekend, deschis și în weekend, începând cu orele 12 până la ora 18 sâmbătă. Am înțeles. Iată, putem avea acces la prăjituri inclusiv în weekend. Bineînțeles. Vreau să discutăm acum și despre planurile voastre, că bănuiesc că aveți câteva idei conturate privitoare la extindere. Avem idei încă de la început, probabil că nici n-am deschis bine și aveam idei pentru business. Nu suntem genul de tineri antreprenori care se opresc atunci când au pornit ceva. Suntem foarte aproape de a deschide o foarte micuță terasă chiar lângă spațiul pe care îl avem, o alternativă pentru cei care își doresc să vină la noi și, mă rog, Dar în alte locații? Deocamdată n-am luat în calcul varianta aceasta. Întâmplător, un client al nostru chiar oarecum ne-a propus această variantă, însă e puțin prematur să vorbim despre. Prea devreme. Da, este puțin prea devreme, ai nevoie de mai multă maturitate în afacere ca să te poți gândi la o relocare a business-ului sau la o altă patiserie butic în alt oraș. E bine să nu grăbești lucrurile, pentru că de obicei ce este forțat poate să nu reziste în timp. Dacă la început v-ați descurcat surprinzător de bine în relația cu autoritățile pentru autorizații și tot ce v-a trebuit pentru a deschide ușile patiseriei voastre butic, acum cum este? Ați avut controale? Le gestionați eficient? Nu vă temeți de amenzi? Cum e? Nu ne temem. Vă dați seama că nu ne-am întors ca să ne fie frică de fiecare pas pe care îl facem în România, pentru că altfel n-am fi luat decizia de a ne întoarce. Atâta timp cât faci totul corect și ești un om cât se poate de onest, nu au de ce să nu meargă lucrurile. Da, v-au venit bineînțeles, sigur, da, foarte bine. multe chiar. Dar Domeniul acesta este un domeniu oarecum vizat, dacă putem să spunem. Da, sunt o sumedenie de autorități implicate în pentru produsele alimentare, știm. Este unul de cele mai complexe până la urmă domenii și atunci oarecum e de înțeles și vigilența autorităților. Noi nu o condamnăm, chiar este bine că există un control. Ideea este ca el să nu devină niciodată excesiv. Pentru că atunci când devine excesiv, poate de cele mai multe ori să limiteze foarte mult o afacere mică cum este a noastră. Am înțeles. Precizia cu care aranjați și o curiozitate încă de la început, și o să întorc acum, ne apropiem de final.
Dispunerea acestor bomboane pe biscuiți, o faceți manual sau aveți o formă și le Nu, puneți? manual, totul este manual. Deci totul se desfășoară și o să dau cupola la o parte pentru a vedea puțin dispunerea culorilor pe acești biscuiți. Practic, dumneavoastră aplicați aceste bombonele pe biscuiți. Și Alina și angajata noastră. Da. Deci, ele, vă dați seama că nu calculăm fiecare centimetru în parte, asta mai e de glumă, să destinde. Da, nu. Dar fiind obișnuiți oarecum cu stilul nordic, care este foarte aranjat și ordonat, cred că am deprins. Da, și se vede foarte bine e o distanță proporțională. Nu sunt aruncate pur și simplu pe biscuiți. Sunt cu meticulozitate. Exact. Bun. Sunt prăjituri, sunt, iată, și acești biscuiți. Ce alte noi produse aveți în vedere în următoarea perioadă? Dacă aveți în vedere. Da. Având în vedere că nu suntem o franciză, orizonturile noastre sunt nelimitate, da, și atunci nu se știe ce ne rezervă viitorul. Deci, avem momente când avem o rețetă pe care vrem să o folosim, iar a doua zi poți să regăsești produsul la vânzare. Cum a fost când a intrat primul client la voi, după ce ați deschis? Descrieți-ne puțin cum a fost emoția aceea. V-ați temut pentru vreo secundă, pentru o clipă, că nu veți avea succes când ați deschis? Cum a fost? La început chiar putem să recunoaștem, am avut mult mai puține produse. Pe parcurs am început să mai venim cu noi produse. La dorința clienților. Exact. Ne întrebau, dar nu faceți... La cererea clienților. Exact. Și noi la cererea telespectatorilor am adus în platou și acești biscuiți. Dar spuneți-ne, cum ați reacționat? Ce ați văzut pe chipul primului client în momentul în care a gustat ceva de la voi, în momentul în care a cumpărat și poate că l-ați văzut din nou? A doua oară. Pe majoritatea clienților i-am văzut a doua, și a treia și a patra oară, ceea ce ne demonstrează că am reușit în domeniul acesta. Aveți zile când este aglomerat, zile în care simțiți nevoia unui nou angajat? Au fost zile în care am simțit pentru moment nevoia de un angajat, însă la final, când am terminat ziua sau când am încheiat ziua, ne-am dat seama că ok, am gestionat foarte bine momentul, nu ne-am pierdut calmul și până la urmă n-a fost un lucru rău. Pentru că și nevoia de angajat până la urmă vine cu oarece costuri și trebuie să gândești la fel de bine. Nu numai costurile sunt implicate, dar și până la urmă și procesul de a găsi un angajat poate să fie destul de complex. Vă mulțumesc pentru prezență, am ajuns atât de repede la final. Mulțumim. Iată că se poate, este posibil să găsim resurse interioare, să ne întoarcem dintr-o țară străină și să facem o afacere care să și meargă, în ciuda climatului economic, tineri antreprenori, la fel ca și mulți dintre voi, care pot să-și ia inima în din și să investească într-o idee, dacă cred cu toată ființa lor în ea, pentru că profitul nu va întârzia să apară. Până data viitoare vă spun la revedere!